în casă la domnul Bonchiș Teodor, un fost șofer cu state vechi, face parte din generația veche de șoferi, acum la pensie, și o să ne povestească cum a ajuns șofer. Ei, păi, 64-65, da. M-am dus la școala tehnică, orticălă, la Oradea, Diosic, o comună bogată, pe graniță, aproape de ăsta, din Ungaria. Acolo eram, să vă spun drept, eram 7 băieți și 23 de fete, în anul întâi. Eu mai femeatic, mai ăsta, am pus voce pe două fete și, în fine, pedagoga, băi, zice, de cine nu ești? În toată dimineața, tână la 20, m-am scoțit la creu. Băi, iar ai fost așa, că treceam granița la ele. Nu mi-e rușine să spun. Treceam granița la ele și, băi, de cine nu ești? Uite, am o cunoștință la Oradea, la Irta, cum era atunci, domnule, să-mi la școală de șofer la Petru Groza, cum îi spunea atunci, cum mai spune Stei. Stei, deci, practic, v-au trimis exact în locul potrivit. Da, exact. Ei să merge acasă, să duce, vin la casă, m-am ajutat amășei cu tine. Bă, zice, ea, nu mai place acolo și tot a fost ok, și nu cu sancțiuni și cu ăsta. Nu vine o casă o tine să mă prezint la Stei, la Petru Groza, la școală de vânt. Mă prezint la conducere, gradul 3. Am continuat aproape 3 ani la autobază Almas. Și când ați venit la autobază la Almas, ce camion ați primit? Un Carpați. Un Carpați. Deci erau apărute Carpațiuri. Erau apărute Carpațiuri și un... Aproape nou era, dar s-o sparg motorul și atunci, în perioada de garanție, cu atunci era garanție, până o dus, dar nu o dus la motor, l-o refăcut pe altul, sau nu știu cum, la Petru Groz, acolo la Stei. Al motor și era aproape nou era, nu era zgârea, nu nimic, nu, dar erau carburatoarele alea atunci pe motorul Holley, americane. Atât erau de bune, dar cât erau de bune, erau și păcătoase. Aveau două camere de nivel. De nivel. De benzină, de constant. Nivelul constant. Când ne inunda, atunci se udau bujiile. Atunci tot se zogoale pe foc, șterzile se văd. Când mergeam din Dumnezeu. Ziceai că-i reator. Cum mergea la pantă? La pantă? Pa când se schimb, noi moare motorul, când mergeau bine. Bun, era atunci carburatorul, era aproape ca un televizor acum, atât era disosificat. Să zic, canale și orifici avea acum. Mai suflam, mai ghiseam, mai nu știu ce. Era mecanicul tot după noi, era aproape să schimbe garniturile și ăsta. Dar la pantă, când ziceai că moare motorul, ce intra treapta a doua în funcțiune, așa ca un regulator. Și ce împingeați, că ziceai că ce împinge și ceva din spate. Și cine mă lovi oare de urca în panta? Fără să mă schimb. Așa în curs. Cât timp s-au păstrat carburatoarele alea pe motoarele de Carpați? S-au păstrat vreo 3 ani, aproape. 2-3 ani. Pe urmă am făcut, tot cu Carpațul ăla am făcut meseria până l-am dus la Cluj, la Ira 3 Cluj. Și acolo reparație capitală. Reparație capitală. Cum s-a zis, tot, de la tăce șuruburile până la... Așa se făcea atunci. Și șaiba s-o schimba.